Gira, Gabriele, tu che te va, dai, lo tu. Hai, sbotoni! Sì! N-ai rău că se-l plac. Hai, hai, così! Gabi, dai spazio! Gabriele, dai, che te faccio Ronaldinho? Hai Dio! Gabi, che lo fai? No, ti ho fatto questo la vita. Andate! Questo la vita da me. A meu? Iată-mă! O ce signora? Gabriele! Coci, adă coci! Nu! Na, Dar nu s-a spus dacă și ne Așa ce? și bine mă. Adă mingea mea. Ce singur? Libero. Gabriele! Sì. Gabriela! Da. Ti-ho spiegato. Oh, Ronaldinho! Dai che non li prende. Capo! Facci lo schema! Facci lo schema! Yeah. Oh! Ma qual è la situazione? Bagă! Hai te, capo! Piete! Dai, dă-te tu, doar. Ce nu faci, mă, te? Nu mă luați în cap. Dragă. Înapoi! Ia, mă! Haide să nu Care-i zoomul, bă? Cred că uite ce gândesc. Care? Uite ce Nu. O schemă, Da. ceva, ceva. Ești penal. Ia! Nu mai depasez eu. Wow! Oh, talentule! Obosit, domnul. Hai, bă, Ronaldinho, hai! Ca și bănen. Gabriel! Nu mă lași încăgată cu hobul. Hai, copii! Să termină bateria ăla. Da, da. Gabriel, poate nu-l pui pe YouTube. Hai, bă, păi. Hai, numai noi, bă, ce? Da, ce Bogdan, de telefonul? Nu, dic ăla, nu. Aici. Te-a sunat. Ah, nu fost la... Bine, aici e acum. Hai, mâna, da, cu mâna dai. Mâna în țin. Nu nimic bluza. Copii, ce copii? Hai, ia, să-l pui băietul. Gabriel! Era unul de 5 ani, mă face pe unul de 20 de ani. Ce e chestia asta? Hai, dau că mă duc. Ce e asta, Ești domnul? bun, da.